N-am aici o fetiță mititică și ea să nu aibă emoții, merg cu ea aici în față. Ana, te rog să te prezinți, da? Și să spui cântecelele tale, bine? Și să n-ai emoții, bine? Mă cheamă Ana Maria Pereanu și eu astăzi o să cânt Ba de unde ai fost aseară și de o prins alege praful.